Salutare fraților, Pirotehnice România aici cu voi pe canalul Pyro Family România, da? Astăzi vreau să facem un nou test, un test numai și numai cu petarde legale. Nici nu vă mai prezint carnetul de pirotehnician, vă zic că sunt autorizat, dar aceste petarde sunt toate categoria P1. O să vi le prezint cât de cât, ca să vedem și ce testăm și cam asta e, o să trecem la teste. Deci toate acestea sunt legale, le găsiți pe site-ul Pyro King, vă las în descriere un link, abonați-vă la acest canal, ăsta e canalul secundar, hai să facem și aici o sumă mare de abonați, ca să urcăm și canalul ăsta, să vină și aici compilații speciale și așa mai departe, da? Deci vom începe cu un Super Alibaba, 0,24 grame, vi le prezint acum cu gramaj cu tot și după aia direct testăm. Avem aici un Raudo Alba, tot 0,24, un Vampire din ăsta vechi, ăsta e din ăsta nou. La gramaj n-are cum să aibă 2 grame jumate, clar, poate cu tot cu efectul de stroboscop, chiar dacă e zi, noi le dăm așa. Super Troll, Show, Bulldog Dog, toate astea 0,5, plus minus, Dum Bum de ăsta mini, de ăsta nou, ăsta e mișto că văd că are fitilul mai groșor față de celelalte vechi. Un Vampire Bang 2, un Vampire Bang normal, 1, normal, cred că e 1 dacă nu zice că e nimic și ăsta e 2, arată așa ca o bomboană de brad. The Cool One, 0,98 grame, Fire Show la fel, 0,98, dar Fire Show e puțin mai tare. Wolf 1, Mamba 1, 1 gram pe bucată, FS3, cred că ăsta e din 2024. Da, deci ăsta e nou, FS3 nou, care are la verificarea de gramaj cam 0,7 grame, dar ne bucurăm de el că e renumitul FS3 din România. Explosive Show, tot așa 1 gram, Explosive Show cel nou 2 grame, Wolf 2 2 grame, Crazy Robots 2 grame, la verificare mai puțin, Killer Bulldog 2 grame și dacă mă întrebați pe mine, cel mai calitativ de aici este acest PS2. Tot 2 grame, dar este legal, este foarte calitativ de la fitil la construcție și chiar la verificarea de gramaj a ieșit 2,02, deci curate 2 grame. Bun, cam ăsta e testul, fraților, sper că apreciați. Nu e cine știe ce poate, dar eu zic că merge foarte bine și de minune pentru această perioadă, așa că hai cu like-ul ăla și să trecem la treabă. Și începem testul cu prima petardă, Super Alibaba. Raudo Alba. Deci cam la fel, nu pot să zic că e vreo diferență. Dăm 2 Vampire de ăsta vechi și după ăla nou. Hai, ambele odată. Ăsta e vechiul și nou. Ia uite flash-urile. Și astea destul de asemănătoare. Super Troll. Așa. Oho, super mișto, puțin cu întârziere, dar mișto. Hai, show. Hai să vedem. E în iarbă. Mai slăbuț ăsta. Băgăm Bulldog-ul și după aia Dog-ul. Bulldog. Mamă, ce întârziere. Bubu e bine, dar întârzie. Dog. Ăla e. Am aruncat cam strâmb. Da, deci Dogul Bubu e peste toate. Dom Bombini, ăsta nou. Are fitilul mai frumos. O, flamă verde în fitil. Flamă verde în fitil. Explozia nu e chiar cine știe ce. Sub 0,4 cred că are sigur. Dar Bubu e fain. E faină petarda în sine pentru că are fitilul la verde care e interesant. Mai ales noaptea. Vampire Bang 2 și bomboana asta de brad Vampire Bang normal. Hai cu ăsta 2-ul prima dată. Și după aia ălalt. Wow! Ăsta chiar Bubu e bine. Deci chiar Bubu e bine. Bomboana de brad. Bine și asta.
cam pe acolo ambele. Din nou un test și între acestea, The Cool One versus Fire Show. Hai să vedem dacă e vreo diferență. Același gramaj, aceeași, doar denumirea diferă. Începem cu The Cool One, asta nouă. Hai să mut eu pe asta ca să nu arund în greșeală și după aia veche. Hai să vedem. Asta nouă. Și după aia cea veche. Ok. Și vechea? Băi, exact acolo s-a dus și asta. Deci cea veche bubuie mai bine, trebuie să recunoaștem. Wolf 1. Încep astea mai puternice un pic, zic eu. Ia uite, bă, ce prost arde ăsta, mă. Mamă, nici bricheta nu mai merge. Ăla e. Hai, tată. Bine. Mamba 1. Cred că bate vântul un pic. Nu prea îmi dau seama. FS3 de anul acesta. Renumitul FS3. Fără flamă, fără nimic. Oh, bă, vezi că a tunat bine rău de tot. Vezi că a tunat bine rău de tot. Explosive Show. Vechi. Și după aia nou. Mamă. Și acum încep astea, fraților. Legale. Legale care rup pe bune. Ia uite, 2 grame. Hai. Mamă. Bă, ce rupe, bă, frate. Deci n-ai cum să zici că nu te distrezi cu petarde legale. Totul legal. Wolf 2. N-ai cum. Ia și tu cu tună astea legale, băi, băiatule. Crazy Robots. Băi, deci Crazy Robots rupe, mă. Și a ieșit mai slab un pic la verificare, dar rupe. Killer Bulldog. Haide. Da, ăsta rupe mai rău. Și hai să-l vedem pe ăsta, că l-am tot lăudat. PS2 Shark. Hai să vedem ce știe. Și final cu testul ăsta de petarde. Băgați like-urile alea, forță. Ia mă, ia. Ia mă, ia. Ai de mine. Cel mai tare, fără discuții. Super mișto.